Salutare fraților, bine v-am găsit la un nou episod aici de GTA. Din nou misiunea cu... Bine, cum zici tu. Bine v-am găsit la un nou episod de GTA. Sper să vă placă. No, bine, cum zici tu. Bine, cum zici tu. Bun. Asta e. Bun. Asta e, frate, n-ai ce faci. O să te omori. Sper să-mi iasă misiunea măcar tura asta. Sperii-te, bă. Continui, continui. Am ce să faci, frate. Hai, zi, renunți. Dar nu renunț asta. Spui tu. Mă duc, mă duc. Uite ce simplu-i. Da, mă, da. Nu, tic, bă, dar ce mă enervează deja, mă. Revin după ce fac misiunea cu eu, o să mă... Bun, bă, băieți. În sfârșit, după 100.000 de încercări, în sfârșit a reușit. Gata. Se sfârșește și misiunea lor și respect și 5.000 de bănuți. Ok, vedem ce misiune avem acum. Bun. Bun. Știu misiune. Ne dă și mașina de asta șmecheră. Dar parcă aș avea nevoie de un Maverick. Bun, în misiunea asta trebuie să mergem pe la ceva, nu știu, unde e exploziv. În fine.
să furăm ceva de acolo. Mamă, dar ce misiune vine după aia, că nu mai știu. Oare la Crash să furăm niște documente? Nu știu, nu mai știu exact. Da, nu știu, chiar nu mai știu. Bun. O luăm pe aici, pentru că n-are rost să o luăm pe drum. Și așa a ajuns. Frumos. De ce să avem nevoie de o motocicletă? Ca să ne... Cum să zic eu? Bun, și trebuie să furăm. Luăm motocicleta. Sărim. Sărim. Mai sărim o dată. Și încă o dată și sărim și noi de pe motocicletă. Bun. Ăștia aici luăm această basculantă mare. Și călcăm dinamitele. Ia uite. Una. Două. Trei. Și mai este una care într-un... Patru. Mă. Ăștia nu au nici pistol, nici nimic. Am luat una. Bun. Luăm pe a doua de aici. Păi slab fugi mai repede, vedeți? Bun. Aici. Poate acolo. Bun. 4. Și mă învață jocul aici. Trebuie să lansăm ce jos înalt. Deci să mai încet jocul. A dat pe mutitat. Bun. Și acum venim pe aici. Dăm în față, pe aici. Mamă, nu se vede aproape nimic. Sper că în video să se vadă. Nu, trebuie să fac din nou. Nu contează. În fine. Bun, veniți pe aici. Mai întâi, hopa, dă în spate. Nu știu, să misiuni mai secundare. Leu, dar ce mă enervează deja. De asta vă zic că mai bine luați un Maverick și plecați de aici. Pentru că, na. Bun, 1. Dăm în spate, o luăm pe aici. Și mergem pe asta, așa. Îi dăm tare, sărim. O luăm pe asta. Pe scări o luăm. Mă mori. Of. Dă. Mori. Gata, l-am omorât și pe asta. Bun. Pe aici. Bun. Și o luăm pe aici, știți? Bam. Ne-am urcat aici sus. Du-te-mă de aici și gata. Mergi cu viteză, săriți aici. Și mai dăm până când e un om al Uzi mai încolo. Cu mașina pe partea asta. Se vadă imediat și mașina lui. Uite acolo. Bun, i-am dat dinamita. Bun, am înțeles.
Bun, el pleacă. Bă, băieți, hai că... Bun, hai că ne întâlnim la Uzi, acolo, la casino. Bun, să vedem ce misiuni mai avem. 10 minute filmate deja. Doar undeva. Ca să trebuie CG, da? Nu mai duc la sală la asta, așa. You have your chips. Știu misiunea, trebuie să bubuim acea factory. Stai așa, am... să vezi că n-am lansator. Nu contează. Minigun. Hai că folosim minigun azi. Ce mă mai enervam la misiunea asta, nu prea mi-ieșea. Hai că revin de acolo. Hai că am ajuns. Hai că știu eu cum să faci. Să import pe aici. Frumos. Bun. Și mai este una. Bun. E unul acolo cu combat shotgun. Bun. Ce vreți, mă, și voi? Bun. Întoarcem la casino la Uzi. Și gata. Misiunea. Bun. O dăm pe aici. Bun. Dăm în față. Pe aici. Față și pe aici. M-a speriat. Run. Motocicletă de asta șmecheră. Bun, îi dăm în față. Bun, am ajuns. Pe aici?
partea asta, altă aparent. Pe aici. Bun. Bun. Am bubui factory-ul. De acum vedem ce misiune mai avem la el. Mă duc să-mi cumpăr armuroare. Mai avem glonți, ok, bun. Bun, asta o lăsăm. Cred că e misiunea... Da, știu misiunea. Trebuie să mergem pe munte. Pop Friday, da. Of, cred că episodul viitor mergem la Santos. Știu misiunea la perfection. Bun. Pe aici. Mergem cu jeepul ăsta. Dar oare unde o fi Maverick? Vreau Maverick, n-avem și noi oare. În fine, mergem cu asta. Trebuie o mașină să urce, nu... Mai rapid așa. Că asta nu prea. Nu. O luăm pe asta. Sunt mai pe un munte. Mișto misiunea, dar cam mult de mers. Hai că revin de acolo. Că așa iau timp degeaba din episod. Bun, am ajuns. Bă, deci Paul ăsta e Ken Paul din GTA Vice City. Nu mă înșel. Ăștia aici. Bun. Mai sunt păsări de la picere. Uite că trebuie. Dacă tragi în ele, dispar. În fine, hai să luăm cu noi și așa. Am urcat. Bun. Bun. Sărim de pe munte, sper să nu bubui mașina. Da, bă, da. Da. Mașină bună. Cea mai bună mașină de lume. Eu o am. Mamă, dacă mai zghesc în ceva, îți praf. Putem fura și noi o mașină, ceva de acolo. Aici în față Snake Farm-ul ăsta lor. Ia opriți băiețele aca. Să furăm noi ăsta, repede. Încă aia bubuia și merge și repede. Bun, și aici sunt țăranii ăștia. Veni și o țără încoaică. Morți. Ha. Să-i repede mașina. Și mergem. Frumos. Hai repede că ne arestează. Bun, și acum mergem în oraș. Of, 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 of. Nu-i grea misiunea asta deloc. O să ne zică ceva de Tommy într-o misiune. Tommy Versity. Oricum, după seria asta o să urmeze seria cu GTA San Andreas. Vă promit, eu nu scăpați voi ușor de mine. Op, op, op. Eu încerc să vă fac să înțelegeți aceste jocuri, pentru că, într-adevăr, sunt foarte grele. Fac episoade lungi. Mai scurtez un pic din ele, pentru că n-are rost să vedeți și voi cum mă duc. Până la urmă știți și voi asta să faceți. Mă dau pe aici. Pe unde am intrat, Doamne, că n-am fost niciodată pe aici. Da, am intrat într-o fabrică. Nu. Bun. O luăm pe la aici.
O luăm pe aici. Pentru că n-are rost să... Așa. Dăm bices. Dă-te. Opa. Așa. Pe aici. Îi dăm big plan pe aici. Nu știu ce a fost în capul meu, vă rog frumos, mă scuzați. Ok, o... Pe aici. Mamă, eu cam din viața ăștia. Trebuie să mănânc. Cu CJ. Ce mă cu mine? Stai, leac. Aole, stai. Da, e bun. E bun. În loc de... Așa. Luăm pe aici. Îi dăm repede. Bun. Ok. Hai că-mi bubui mașina. O să mor. Bun. În sfârșit. I-am adus pe ăștia aici. Rose este Kent. E Kent din GTA Vice City. În fine. Nu mă interesează, vreau decât să mă duc să mănânc undeva. Nu mă sună nimeni de la GTA așa repede? Nu cred. Motor V12. Bun. Aici, da. Mă duc să mănânc acum. Am... uite la motor de șca. Bun. Dau repede viteză. Bun, îi dăm pe aici. Facem PSG gras. Nu mă trebuie să dau bani pe armură cu viața asta așa mare. Mănânc o leacă. Bun. Hai să vine prin motorcicletă. Și dăm biceps pe acolo. Hai că revin de acolo. Revenind. Așa. Într-un fichier. Uite-l pe Porsche, pe Rozi și pe Macer sau cum îi zice. În fine. Motocicleta pe aici. Uite aici. Să... Știu misiunea. Vezi că e faină. Cred că ai vreo 30 ceva de minute. Hai că mă duc repede și eu văd ce fac. Să-l găsesc. Bun, și aici o să spună că Jamie nu e aici.
Și acum ăștia vor să scape, dar noi nu. Vrem să scăpăm. Bun, aici sunt două ambulanțe. Jimmy, ori în asta, ori în asta. Anaia de acolo să nu vă duceți. Să-i dăm repede. Uite, și călca și un nume aici. Deci, Jimmy într-una din astea două. Ia să vedem. Nu e în asta. Nu, v-am zis în aia altă. E în asta. Dacă nu. Să vedem. Bun. Ar merge motocicleta asta alea mai repede. Să nu fie în aer altă. Nu e nici în asta. Bun, deci în ultima. În aia. Da, știi băieții mei. Ce surpriză îi așteaptă. Punem ăsta în fața lor. În asta. Care doi la volan de... În asta. Te ca un sniper. Ți-am dat SMG-uri. Trebuie să omor șoferul mai întâi. Acum trebuie să-l arăt pe ăsta. Nici scăpare, n-ai fraiere. Acu. Ia, fură. De ce nu-mi fură mai ambulanța? Habar n-am. Nu a ajuns tu nicăieri. Fii antenă ce fac. Dar nu știu pe noi asta e faza. Aici e stânga. Da. Geaba că dacă trag omor ambulanța. Bă, vină cu am. Găurită. Asta e faza. Da. Nu te cred, aveam aproape în mână ambulanța.
Și acum la alergăm pe ăsta tot oraș, cred că. Frate, dar vină cu aci, bă. Dar nu vine cu asta, e faza. Eu nu mă încoa, mă. Na. Ok, get in. Oh, oh, oh. Eu ajuns la gloanțele pe care le oprim și acum frumos mergem din stânga aici. Mergem o leac mai în față, facem dreapta. Și șac șoc. Pe autostrada asta pe aici facem dreapta. Hop. Stânga aici. Mergem în față. Mergem, mă ducem la un abator, dacă nu mă șer, la oamenii lui ăsta, lui Caligula, lui Ken, Rozi sau cum zice lui. Ia mai o să vină salvatori. Meat Factory. Ți-am zis. L-au furat pe Jimmy, practic, să-l ducă să-l... Ce are eu ăsta cu mine? Să oamenii lui, da. Eu eram tot mai pe nestul aventurasului, adică... Bun, și acum băgăm aici. Bun, v-am zis. Cam asta e episodul de azi, nu știu. Da. Păi bă, cam atât a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, share, subscribe acolo. Eu am fost Ofițerul și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa, frații mei. Vă pup!